Deci în dreapta, priviți în dreapta Moschea Albastră, să văd minaretele. Nu știu dacă, nu, acum nu se mai vede, le veți vedea mâine. E frumoasă și noaptea, are așa o aliură deosebită. Zona aceasta paralelă cu Marea Marmara, care e în partea stângă, este și zona unde se regăsesc o sumedenie de locante, restaurante, cu specialități de pește și fructe de mare. Și undeva pe partea stângă vom trece pe lângă celebră piață de pește, care cred că la ora asta e închisă. Deci, pe aici ajunge la Sultan Ahmed, adică la Moschea Albastră, în partea dreaptă. Nu ajunge